stăteam și mă jucam Minecraft pe lumea mea de single player, fiindcă nu am prieteni. Am început să construiesc o casă, dar m-am oprit, fiindcă în timp ce puneam blocuri am văzut că bă, sună bine să pui blocuri. Așa că în mintea mea de copilă hiperactivă am zis, bă, ar trebui să fac o piesă cu toate sunetele din Minecraft. Așa că am pus pe fratele Lepră să-mi explice puțin cum să fac o piesă și să mă învețe puțin FL Studio. Ca să mă știți, în FL Studio să fac piesă. Cu începutul. Ăsta este playlistul unde ai toate chestiile. Ăsta e sunetul tău, mai ai aici ce am mai adăugat eu, tobele pe care o să le folosesc pe viitor. Așa. Ăsta este controllerul MIDI pentru plugin-uri când ai de făcut ceva. Asta este chitanța de la apă! Așa că am încercat. Am încercat. Uite că mai terorizat. Mamă, dă-te încolo! Da, să-l la băzie eu, bata cei bebele pe aici. Mă pomedi fără să știi. Nu, stai! Și iar am încercat. Și până la urmă, doar atât s-a putut. N-am ce să fac, sunt prea inapt. Dar fratele Lebra a zis, yo, stai chill, las că fac eu una. Nu a zis niciodată asta, dar înțelegeți voi. Și așa mi-am dat seama că sunt prea inapt, dar măcar avem piesa lui Lepra. Hai să o ascultăm acum. Ok, și am primit melodia finală pentru că eu sunt un inapt și nu știu să fac o melodie doar cu sunete de Minecraft. Mulțumesc foarte mult lui Lepră că și-a luat din timp să facă asta. Hai să vedem. Și sunt cu Crețu aici pe serverul ăsta de Discord, aveți link în descriere. Ce faci, mă, aici? Ce e jocul ăsta? E un Battlegrounds pe Roblox. Este așa de tare. Nu am 700 de kill-uri pe el. De-aia nu de-aia nu postezi tu postezi la 3 zile că te joci asta. Da, pe cucuit. Și! Ok. Ok. Ok, deja mai bun ca al meu. Mai bun ca varianta mea deja. E prea bun. Oh. Oh! Oh! Ok. Ok. Și a intrat un copil prost, o să-l dau pe mut. Da, e deja pe div. A ieșit? Perfect. Ne pare rău. Continuăm. Oh! Ok. Ok. Te fracă de disc, ok? Ok. Și drop-ul. Oh! Ok. Nu, vezi că sună bine. Asta chiar e bine. Azi 21 oare, ok? Le știe. Da, Minecraft hard. Oh! Oh! Ok. Mă crezi că aș folosi asta La outro. de live? Eu aș folosi ca outro. Când... La clip. Pe asta, dar gen dacă încep un live. Da. Ok? Și acum? Am să ajutat ABC? Oh! Da, e tare. Ok, da. Chiar a făcut o piesă tare. Tare rea. Tare bună. Ce... Tare... Foarte fire, după cât ați putut vedea în reacția mea și a lui Crețu. Deci voi în comentarii
ce credeți despre ea și ca la fiecare video aveți serverul meu de Discord în descriere și nu uitați de like și subscribe, follow pe Instagram și da, pa! Vă